Urmează voi rezista cafenea noastră. Ei, toate, pentru că am fost la mine și să jucăm cu ea. Aici este un scaun roz cu cranium. Uitați. Aici este măsuța și aici sunt niște cranii. Sunt 1, 2, 3, 9 cranii. Da. Și aici mai avem o frumoasă de o pupușă. Dacă vreți să le predic pe el, era aici pe masă. E portofelul Ebi, foarte drăguț. Uitați. Se deschide ușor, aici are un diamant. Da, și aici poți să-i bagi ce vrei. Și apropo, dacă vă întrebați de unde am tot pe Ebi Picture Day, e la totodată când am luat cafeneaua la mare. Și nu știu cât am luat-o, dar asta a fost. Pa. Și cafeneaua am luat-o și de la mare, tot cu Ebi. Pa!